Okay, I'm going to talk today about God's design for a woman Acum vorbesc despre proiectul lui Dumnezeu pentru femei in marriage. în căsnicie. Right? Let me tell you a story first. Prima dată vă zic o întâmplare. The year was 1850. În anul 1850, The woman's name was Sophia. o chema Sofia. One day her husband came home and he was discouraged, Odată a venit soțul ei acasă și el era descurajat, defeated. înfrânt. That day he had lost his job Își pierduse slujba and he dreaded having to tell his wife. și ura faptul de a se duce și a spune acasă soției. However, when he explained to her what had happened, Dar totuși când el i-a explicat ei ce s-a întâmplat, he saw a very unexpected response. el a văzut în ea un răspuns neașteptat. She clapped her hands in delight Ea a aplaudat de fericire and she said, "Now you could write your book." și ea a spus, acum poți să scrii cartea ta. "Yes," the man replied, Da, a zis-o bărbatul, "but we have no money. dar nu avem niciun bani. What shall we live on while I'm writing it?" Dar din ce o să trăim în timp ce eu scriu? To his amazement, she opened a drawer Spre uimirea lui, ea a deschis un dulap and she pulled out a substantial amount of money. și ea a scos de acolo o sumă de bani mare. "Where on earth did you get that?" he said. Și el a întrebat, dar de unde ai făcut rost de așa ceva? "I have always known you were a man of genius," Ea a spus, întotdeauna am știut că tu ești un om genial. she told him. I-a zis. "I knew that one day you would write a masterpiece. Și am știut că într-o zi tu vei scrie o capodoperă. So every week, out of the money that you gave me to live on, Și în fiecare săptămână, din banii care mi-ai dat să trăim, I saved a little bit. am salvat câte un pic. Here is enough to last us for one whole year." Aici avem suficient să ne țină un an. Because of the trust that she had in her husband Și din cauza încrederii pe care ea a avut-o în soțul ei and her confidence and her words of encouragement, și încrederea ei și cuvintele de încurajare, that year her husband wrote one of the greatest pieces of American literature that have ever been written. în acel an soțul ei a scris o capodoperă, o lucrare, una dintre cele mai importante din literatura americană. That is the power of a woman who believes in and trusts in her husband. Asta este puterea unei femei care crede și care se încrede în soțul ei. Proverbs 14:1 Proverbe 18:1. Pai, 14:1. Femeia înțeleaptă zidește casă, iar femeia nebună o dărâmă cu însăși mâinile ei. Remember that verse, ladies. Amintiți-vă acest verset, doamne. Today I'm going to be talking primarily, this morning I'll talk primarily to you. Acum voi vorbi în principal vouă. And I'm going to show you that if you treat your husband correctly, Și vă voi arăta că dacă tu îți tratezi cum trebuie soțul, he can conquer the world el poate cuceri lumea and you will be the benefit. și tu vei avea de câștigat. I'm going to show you 3 biblical commands that are given to wives. Vă arăt 3 porunci biblice date soțiilor Then I'll give you the practical application și for them. apoi vă voi da aplicația practică. Now, this morning I told you that 3 times in 11 verses God commands a man to love his wife. V-am zis în dimineața aceasta că în acele versete Dumnezeu poruncește de 3 ori bărbatului să-și iubească soția. But nowhere in the Bible is a woman commanded to have this same type of love for her husband. Dar nicăieri în Biblie nu-i se poruncește unei femei să aibă același fel de dragoste către soțul ei. But in Ephesians chapter 5, Dar în Efeseni, capitolul 5, there are 2 commands for wives. sunt 2 porunci pentru soții And they're very different from the commands that are given to the men. și sunt foarte diferite față de cele date bărbaților. We'll read the first one, Ephesians 5:22. Și vom citi prima, Efeseni 5:22. Nevestelor, fi supuse bărbaților voștri ca Domnului. That command is also repeated in Titus 2:5 Această poruncă este repetată în 2:5 and 1 Peter 3:1. și 1 Petru 3:1. This morning we talked about that chain of command that God has ordained for the family. În această dimineață am vorbit despre acest lanț al autorității desemnat de Dumnezeu Now pentru a woman familie. is being told to voluntarily place herself under the leadership of her husband. Acum îi se zice femeii ca ea de bună voie să se pună sub călăuzirea soțului. He's not to force her. El nu trebuie să o forțeze. This command is to the ladies. Asta este o poruncă pentru doamne.
willingly to place themselves under the man's leadership. Ca de bunăvoie să se pună sub conducerea bărbatului. Some women have a problem with this. Unele dintre femei au o problemă cu They asta. think it's demeaning. It's a put down. It puts them down. Demeaning. Asta înseamnă că asta le face pe ele pe un loc mai jos. But keep in mind that the woman's role is not inferior, it is just different. Țineți minte însă că rolul femeii nu este inferior, doar că este diferit. Now there's a very good reason why a lot of women do not want to follow the Lord's command to submit to their husband. Mai există un bun motiv pentru care multe dintre femei nu vor să asculte această poruncă a Domnului să se supună Again, soțului. if we go back to the story of Adam and Eve, Din nou, dacă ne întoarcem la istorisirea despre Adam și Eva, tell you a couple things. vă zic câteva lucruri. You know these. Le știți deja. The serpent went directly to Eve. He didn't go to Adam. Șarpele s-a dus direct la Eva, nu s-a dus la Adam. But remember that God never told Eve to stay away from the fruit. He told it to Adam. Aduceți-vă aminte că Dumnezeu nu i-a zis Evei să stea departe de fructul oprit, i-a zis lui Adam. It was Adam's job to give her the instructions. Era slujba lui Adam ca să-i spună Evei porunca. So Eve knew him because Adam told her. Eva știa pentru că Adam îi spusese. So here's the serpent tempting Eve. Și aici șarpele vine și o ispitește pe Eva. And she gives in. Și ea cedează. Think what would have happened if Eve would have said to the serpent, Gândește ce s-ar fi întâmplat dacă Eva ar fi spus șarpelui: God gave these instructions to my husband, Dumnezeu a dat aceste instrucțiuni soțului meu, so I want to talk to him first. așa că vreau să vorbesc cu el prima dată. History would have been different Ar fi fost alta istoria, nu? for all of us. Pentru toți dintre But he noi. didn't. Dar ea n-a făcut. She didn't, excuse Ea me. n-a făcut asta. And God pronounced judgment on Adam and Eve for their sin. Și Dumnezeu a judecat păcatul lui Adam și Eva. But I want to show you the consequences for Eve. Dar vreau să-ți arăt care sunt consecințele suportate de Eva. They're found in Genesis 3:16. Se găsesc în Geneza 3:16. Femeii i-a zis: voi mări foarte mult suferința și însărcinarea ta. Cu dureri vei naște copii și dorințele tale se vor ține după bărbatul tău, iar el va stăpâni peste tine. I want to focus on it says, yet your desire will be for your husband. Zice aici: dorințele tale se vor ține după bărbatul tău. That desire does not mean you're going to have a sexual desire for your husband. Aceste dorințe nu se referă la faptul că vei avea dorințe sexuale după bărbatul That tău. would be a great thing. Ar fi un lucru grozav. None of us men would have any problems with that. Noi bărbații nu ne-am supărat pe chestia asta. But it doesn't mean that. Dar nu înseamnă asta. The word desire means that you will have a desire to control your husband. Aici înseamnă că tu vei avea dorința să-ți controlezi soțul. And as a result of this Adam and Eve situation, Și ca rezultat al acestei situații a lui Adam și Eva, all wives are going to have some desire to control their husbands. toate soțiile vor avea un grad de dorință de a controla soțul. With some women it's a much bigger problem than it is with others. La unele femei este o problemă mai mare decât la altele. But all wives struggle with it to a little bit. Dar toate soțiile se confruntă cu problema aceasta. And this is not just a curse on women. Și ăsta nu este doar un blestem pentru femeie. It's a curse on husbands. Este also. un blestem și pentru soț, de Because asemenea. all men suffer for this. Pentru că toți soții, bărbații, suferă din cauza asta. And ladies, Și doamnelor, I just domnișoarelor, want to tell you that your desire to be in charge and to be in control is not a godly characteristic. vreau să vă zic că dorința voastră de a fi în control și a conduce nu este un lucru desemnat de Dumnezeu. And it's also not a tiny little character flaw. Și nu e de asemenea, nu este o mică slăbiciune a caracterului. It is part of the curse. It is God's judgment. Este parte din blestemul care a venit datorită judecății lui Dumnezeu. Here's a little test to see if you're controlling. Haideți să îți dau un mic test ca să văd dacă ai tendința să controlezi. I'll give you 4 questions. 4 întrebări. I want to ask to raise your hands. Vreau să vă rog să ridicați mâna. Does your attitude say it has to be my way? Zice atitudinea ta, trebuie să fie în felul meu. Anybody guilty of that? Cineva vinovat de asta? I'm trying to look for smiles to see, you know. Încerc să văd zâmbete, să vedem dacă se... Number 2, do you have a hard time admitting that you've made a mistake? Îți e greu să recunoști că ai greșit? Some people are trying hard not to smile. Unii, sunt aici câteva persoane care încearcă să nu zâmbească. Do you yell to get your own way, Țipi ca să se facă după cum vrei? or you sulk if you don't get your own way? You pout.
Pout. Sulk, like a little kid. Sau Sulk. te pui îmbufnat dacă nu se face cum vrei. And number 4, Patru. does your family and your friends tease you about being bossy? Prietenii și familia ta fac mișto de tine că vrei să fii șefa. So how do you score on those things? Care este scorul la aceste patru întrebări? My mother-in-law has got a double dose of this curse. Soacra mea are o doză dublă din acest blestem. I'll tell you about one Christmas. Vă povestesc despre un Crăciun. Usually we all go to my mother-in-law's for Christmas. De obicei, mergem toți la socrii mei, la soacra mea de Crăciun. And after dinner, usually my wife and I, we wash the dishes. Și după masă, eu și soția mea de obicei spălăm vasele. I should be on the couch sleeping. Ar trebui să mă așez și eu pe canapea și să dorm. And I'm washing dishes. Dar spăl vase. I'm just kidding. I'm just kidding. Doar o glumă aici. So I'm washing the dishes, Deci spăl vasele and she has a dishwasher. și ea are o mașină de spălat vase. You know, one of those things you put the dishes in, Da, you push the știi button. cum. Apeși pe buton și se spală vase. So I'm loading up the dishwasher, Așa că eu încarc mașina de spălat vase. and my mother-in-law comes in, Și intră soacra. and she takes all my dishes out, Și ea scoate toate vasele and she restacks them a different way. și ea le aranjează într-un mod diferit. I said, Mom, Și zic, mamă, I'm 57 years old. am și eu 57 de ani. I'm the president of a company. Sunt președintele unei companii. I've survived for 57 years. Am supraviețuit și eu 57 de ani. Somehow. Cumva am reușit. I should be able to stack the dishwasher. No, Sunt și eu un pic în stare să pun niște vase în mașina de spălat? but she's like that all the time. Dar așa e ea, tot timpul. It's difficult. E dificil. Okay, so here's the struggle that a lot of men face in their home. Vezi, asta este o luptă cu care se confruntă mulți bărbați în căminele lor. They know God has called them to be the leader. Ei știu, Dumnezeu a chemat să fie liderul. But every day, Dar în they fiecare have to zi struggle with their wife to have that position. trebuie să se lupte cu soția ca să obțină poziția asta. Men don't like to fight with their wives. Bărbaților nu le place să certe cu soția lor. After a few years, the guy just gives up. După câțiva ani, bărbatul renunță. It just isn't worth his effort or the hassle. Nu merită efortul sau strădania. If a guy goes through years of hearing his wife tell him that he didn't do it right, Dacă un bărbat ascultă an de-a rândul de la soția lui că n-a făcut bine and treating him like a child, și îl tratează ca pe un copil, many men will just sit on the couch. mulți bărbați vor recurge la a sta pe canapea, They have the remote control in one hand, au telecomanda într-o mână, they have a drink in the other hand, își iau o băutură în cealaltă mână let you take care of things. și ocupă-te tu. Now, in this incident in the Garden of Eden, Acum, în acest incident din grădina Eden, Adam was also at fault. de asemenea Adam a avut o vină. If you read the story, Adam was standing right there. Dacă citești întâmplarea, îți dai seama că Adam era lângă ea. He saw what was happening, A văzut ce se întâmpla and he didn't do his job. și nu și-a făcut treaba. He was given the role as the protector and the leader, Lui s-a dat rolul de protector și de lider, but he didn't do his job. dar nu și-a făcut treaba. And as a result, Și ca și rezultat, we have the curse. avem blestemul. So ever since that incident in the Garden of Eden, man has to struggle and fight to get their position back. Acum, de atunci încoace, bărbatul trebuie să se lupte ca să-și obțină din nou poziția. I always wondered, why did Adam let this happen? Acum, eu de multe ori mă întreb, de ce a permis Adam să se întâmple asta? Was it because his wife never listened to him anyway? Oare din cauza că soția lui oricum nu asculta niciodată de el? That happens a lot. Asta se întâmplă de multe ori. Or was it because every time he made a suggestion, Eve had a better idea? Sau că de fiecare dată când el avea o sugestie, Eva venea cu o idee mai bună? So he just gave up? Așa că a renunțat. You want to eat the apple? Vrei să mănânci merele? Eat the apple. Mănâncă merele. Also, maybe Adam was just plain lazy. Sau poate Adam atunci făcea pe leneșul. Okay, so anyway, in Ephesians 5:22, if you go back to Ephesians 5:22, Dacă ne întoarcem înapoi la Efeseni 5:22, it says, "Be subject to your own husband." zice, fiți supuse bărbaților voștri. It means to your own husband.
înseamnă bărbatului tău. It doesn't mean to every other man. Nu zice oricărui bărbat. It doesn't mean if you're a boyfriend and a girlfriend, you don't have to be subject to your boyfriend. Nu înseamnă că dacă ai un prieten trebuie să fii supusă prietenului. It's just your husband. Doar soțului tău. Now, some women are extremely strong and they're very capable people. Unii dintre femei sunt foarte puternice și foarte capabile. So it's difficult for them Deci e dificil pentru ele, because deoarece you would want to marry a man who you could willingly follow his leadership. pentru că vrei să te căsătorești cu un bărbat și de bună voie să-l urmezi. So my advice to the ladies, Deci, sfatul meu pentru doamne, before you marry somebody, înainte să te căsătorești cu cineva, be sure that you can look up to that guy and that you could respect him. fii sigură că tu poți să-l privești și să respecti pe acel bărbat și să îl admiri pe acel bărbat. Otherwise, your marriage isn't going to be working the way God wants it designed it to Altfel, work. căsătoria ta nu va merge așa cum Dumnezeu a vrut. Also, if you're single and you don't want to submit, De asemenea, dacă ești singură și nu vrei să te supui, you should stay single. ar trebui să rămâi singură. If you enter into the covenant of marriage, Dacă intri în legământul it căsniciei, is your responsibility to submit. este răspunderea ta să te supui. Even if the woman is more capable than her husband, Chiar dacă femeia este mai capabilă decât soțul ei, she should still submit to him. ar trebui tot să se supună lui. This has nothing to do with who is more capable. Nu are de a face cu cine este mai capabil, It is all about fulfilling your God-given role. ci vorbim aici despre a-ți împlini rolul primit din partea lui Dumnezeu. And even if you're a wife and you see that your husband is making a decision and it's not right, Și dacă e soție și vezi că soțul tău ia o decizie care nu este potrivită, you should allow him to make that decision. ar trebui să-i permiți să ia He's decizii. responsible to God. El este And responsabil you want înaintea lui Dumnezeu. God to convict him. Și vrei ca Dumnezeu să-l convingă pe el. Women, you never want to try to be your husband's Holy Spirit. Femeilor, nu vreți să fiți Duhul Sfânt al soțului vostru. A lot of women are like that. Multe dintre femei sunt așa. They think it's their job to convict their husband of everything. Ele cred că este slujba lor să convingă pe soț de toate lucrurile. Men, how are you going to respond well to this? Bărbaților, veți răspunde cum trebuie la așa ceva? The female Holy Spirit? La un Duh Sfânt femeie? You won't. Men do not go like this. Nu, bărbaților nu le place chestia asta. A man is called to be the head of the home. Un bărbat este chemat să fie capul A familiei. woman is called to be the heart of the home. Femeia este chemată să fie inima familiei. A couple months ago, my daughter sent my wife a little card. Acum câteva luni, fata mea a trimis o felicitare soției mele. And she just thanked her for doing such a good job of keeping the home together. Și i-a mulțumit pentru că a făcut o treabă excelentă în a ține familia împreună. My wife goes to a Bible study with a couple ladies. Soția mea participă la un studiu biblic cu câteva doamne And they're sitting there having this Bible study. și stau acolo și studiază Biblia. And somebody had this idea, we're going to go on a spiritual retreat. Și cineva a avut ideea aceasta. Haideți să mergem să avem o retragere, o tabără spirituală. We'll all put in a little bit of money. Vom strânge fiecare, vom participa cu And ceva bani we'll get this home down by the beach. și vom închiria această casă lângă plajă. And we'll all go there for the weekend, all the girls. Și vom merge toate cafetele în weekend. One of the older women says, well, I think maybe we should go back home and talk to our husbands first. Una dintre doamnele mai în vârstă a zis, cred că ar trebui să mergem acasă întâi să vorbim cu soții. But there's one lady there that is a little bit different. Dar este acolo o doamnă care e un pic diferită. And she said, I don't have to ask my husband nothing. Și ea a zis, eu nu trebuie să-l întreb nimic pe soțul meu. She's one of those ladies that you could look at her face. Este una dintre femeile acelea care o poți privi în față You know what kind of marriage they have. și îți dai seama ce fel de căsnicie au. It's a disaster. E un dezastru. I call her Attila the Hun. Îi dau un porec la Attila Hunul. Do you know who that is? Știți cine a fost Attila, da? Anyway. Okay, second command for a wife. A doua poruncă pentru neveste. Ephesians 5:33. Efeseni 5:33. Încolo fiecare dintre voi să-și iubească nevasta ca pe sine și nevasta să se teamă de bărbat. The wife must see to it that she respects her husband. Soția trebuie să se asigure că își respectă soțul. There's a lot wrapped up in that word respect.
Este mult înțeles în acest cuvânt respect. Part of it means that you should honor him. În parte înseamnă că trebuie să-l onorezi. I'm going to give you some ideas how to do this here in a minute. Vă voi da niște idei de cum se poate face You asta. should prefer him above everybody else. Ar trebui să-l preferi pe el mai presus de oricine altcineva. You should hold him in high esteem. Să îl respecti, să îl pui pe o poziție înaltă, să-l apreciezi. Let him make the final decisions Lasă-l pe el să ia ultima decizie and praise him. și laudă-l. I'll give you some examples here. Vă dau după aia niște exemple. Shortly. Shortly. When the man has the respect of his wife Când un bărbat are respectul soției and she's willing to cooperate with his leadership, și ea este dornică să coopereze cu conducerea lui, then he can become the man that God wants him to be. atunci el poate deveni omul care a intenționat Dumnezeu. In April of 1979, În aprilie 1979, one of America's best male singers wrote a song. unul dintre cântăreții cei mai buni ai Americii a scris un cântec And it became number one. și a devenit hitul numărul 1. And if you Google some top songs, the song's right up there. Și dacă dai pe Google și cauți cele mai bune cântece, apare ăsta. Here are some of the words. Și ăsta uite câteva cuvinte. And she believes in me. Și ea crede în mine. I'll never know just what she sees in me. Nu voi ști niciodată exact ce vede în mine. I told her one day if she was my girl, I-am spus-o într-o zi că dacă este fata mea, I could change the world. aș putea schimba lumea. But she has faith in me. Dar ea are încredere în mine. And I'll go on trying faithfully. Și eu voi continua încercând cu credincioșie. It's no wonder that song became number one. Nu e de mirare că a devenit hitul numărul 1. Because it's the key Pentru că este cheia. to becoming the kind of wife that every man dreams about. Să devii tipul de soție la care visează orice bărbat. When your wife believes in you, Când soția ta crede în tine, she can empower you to change the world. ea îți dă putere să schimbi lumea. By contrast, Prin contrast, about 25 years ago, I met a guy. acum vreo 25 de ani am întâlnit un tip, His name was Steve. Steve. He had a horrible wife. Avea o soție groaznică. Every time that he had some kind of adversity in his life, Ori de câte ori el avea parte de vreo nenorocire în viață, his wife would call him a loser soția lui îi zicea că e un ratat. and tell him it's your fault. Și îi spunea, e vina ta. At one point, when he lost his job Odată când și-a pierdut slujba and he came home, told his wife, și a venit acasă și i-a zis soției, she laughed at him. a râs în fața lui. We lost touch over the years. Am pierdut legătura după ani And I didn't see him for almost 20 years. și nu l-am mai văzut cam 20 de ani. About 4 months ago, he stopped into my office. Acum vreo 4 luni a venit la biroul meu. I couldn't believe my eyes. Nu puteam să cred. Stephen was a physical wreck. Steve era o epavă din punct de vedere fizic. Most of his teeth were gone. Majoritatea nu mai avea dinți. His life was a financial disaster. Viața lui era un dezastru financiar. He came to my office to see if I could give him some money. A venit la biroul meu să văd dacă să vadă dacă pot să dau niște bani. He had several major adversities and never once did his wife give him any kind of encouragement. A avut parte de mai multe necazuri mari și niciodată nu l-a ajutat cu ceva soția. And it showed he was a defeated, broken man. Și se vedea că era un bărbat înfrânt și distrus. So I want to give you a couple ways to show your man respect. Și vreau să vă arăt câteva moduri în care poți să arăți unui bărbat respect. Number one is don't talk badly about him Primul lucru, nu vorbi rău despre el. to anybody, Nimănui. and especially not in front of him. Și mai ales în fața lui. Proverbs 12:4. Proverbe 12:4. O femeie cinstită este cununa bărbatului ei, dar cea care îi face rușine este ca putregaiul în oasele lui. Ladies, you don't want to become cancer in the bones of your man. Doamnelor, nu vreți să deveniți cancerul din oasele soțului tău. And that's what you're doing when you humiliate and you put your man down. Asta faci atunci când îl umilești și când îl faci de rușine. Number 2. Numărul 2. Don't go behind a husband and check and make sure he did everything up to your standards. Nu te duce în spatele soțului tău și să verifici dacă a făcut totul potrivit standardelor tale. If your husband's trying to help you around the house, Dacă soțul încearcă să-ți dea o mână de ajutor în casă and he can never do a good enough job for you,
și niciodată el nu se descurcă suficient de bine pentru tine, he's going to give up. el va renunța. Then you'll be complaining because he never helps me. După aia vei începe să te plângi că nu mă ajută niciodată. Let him put the baby's diaper on backwards. Lasă-l să pună scutecele invers la copil. The kid's never even going to remember. Copiii nu-și vor aduce aminte lucrul ăsta. Trust me. Încrede-te, crede-mă. I have experience. Am experimentat și eu asta. Number 3. Numărul 3. When he makes requests, Când face cereri, ask you to do some things, să te roagă să faci ceva, some things that have to be done around the house, ceva lucruri care trebuie făcute pe lângă casă, don't ignore him. nu-l ignora. If it's an issue for him, pay Dacă e o attention. problemă pentru el, attention fii to it. atent. Number 4, Numărul 4. don't laugh at his mistakes. Nu râde de greșelile lui. Ladies, think about how humiliating that would be to a guy. Gândiți-vă, doamnelor, cât de umilitor este pentru un bărbat. Here's my wife. Iată soția mea. I promised to love her sacrificially. I-am promis că o să o iubesc până la sacrificiu. I'll do anything for you. Voi face orice pentru And I tine. make a mistake. Și fac o You greșeală. laugh at me. Nu râde de mine. I'm destroyed. Mă distruge asta. A woman has tremendous power. O femeie are putere foarte mare, You could use it for good. dar o poate folosi spre bine You're the one that will benefit. și dacă o folosești așa, tu vei fi beneficiar. You could use your power to destroy that man. Dar poți să-ți folosești puterea să-l distrugi pe omul ăla. And you're the one that will suffer. Și tu ești cea care vei suferi. Okay, number 5. Numărul 5. Don't compare him to other men. Nu-l compara pe el cu alți bărbați. Never say, I wish you were more spiritual like, what's your name? I forgot your name. Dan. Danny. All right. Aș vrea să fii mai spiritual ca și Dan. You don't want to do something like Nu vrei that. să faci lucrul ăsta. Or I wish you had a good job like such and so. Sau aș vrea să ai și tu o slujbă bună cum are cu tare. You're devastating that man. Îl distrugi. Number 6. Numărul 6. Never complain about your finances or his ability to provide for you. Niciodată să nu te plângi despre statutul tău financiar sau despre abilitățile lui de a aduce bani în casă. You could show him respect by being content with whatever your financial situation is. Poți să arăți respect prin faptul că te mulțumești cu situația financiară. And number 7. Numărul 6. 7. Do not continually have a better idea. Nu continua tot timpul să vii cu o idee mai bună. My wife sometimes does this to me. De obicei, uneori îmi face soția așa. We like to work on a lot of projects around the house. Ne place să lucrăm împreună la proiecte în jurul casei. She feels loved. Știi, v-am povestit, se simte iubită, da? So sometimes when we're doing those projects, Și câteodată când împlinim aceste proiecte, she'll sit down there next to me and she'll be watching. se așează acolo lângă mine și se uită. But then she'll say, well, why don't you do it this way? Dar după aia începe să zic, dar de ce nu faci în felul ăsta? I gave her a nickname. I-am dat o poreclă. Foreman. Foreman. Right? Know what that translates? The manager. A Manager. construction manager. Deci un manager de construcții. I say, listen, I-am să ascultă-mă un pic. I build buildings. Eu construiesc clădiri. I could certainly nail these two pieces of wood together. Pot și eu să bag două cuie în lemnele astea. So let me just do it my way. Lasă-mă să fac cum știu eu. So remember that. Deci țineți minte lucrul ăsta, da? The other day she was watching me Acum câteva zile se uita la mine and she started to și a început să say something. să zică ceva And I finished it. și am terminat eu. I said, I know you have a better idea. I-am zis, știu, ai o idee mai bună. And things went Și evident că lucrurile au mers. It wasn't a very good night. N-a fost o noapte bună. So we're working on these things. Deși noi lucrăm la chestiile astea. Okay. Number 8. Numărul 8. Talk to him in a pleasant tone of voice. Vorbește cu el pe un ton plăcut. You don't like it when people are sarcastic to you or treat you like you're a little kid, especially more for your husband. Nici ție nu-ți place când oamenii vorbesc cu tine cu sarcasm sau te tratează ca pe un copil. Așa că nici soțului nu-i place. Number 9. Numărul 9. Compliment him in front of others. Fă-i complimente în fața altora. And number 10. Și numărul 10. Avoid the words, I told you so. Evită cuvintele astea, ți-am zis eu. That's like death Asta e ca o sentință la moarte to your relationship. pentru relația voastră. But here's number 11. Dar uite și numărul 11. Take care of your appearance. Ai grijă de felul în care arăți.
A man wants the woman of his dreams to be attractive. Un bărbat vrea ca femeia visurilor lui să fie atractivă. Now you're also beautiful now. Bine, înțeles că acum ești frumoasă acum. And most women make sure that they're beautiful to catch their husband. Și majoritatea femeilor se asigură că sunt frumoase ca să prindă un soț. Sometimes after that, După aceea însă, they don't take as much care in their appearance. nu se mai îngrijesc așa de mult de înfățișarea lor. And they start to get a little sloppy. Și încep să devină un pic așa lălâi. And to a man, that's pretty devastating. Și asta este devastator pentru un bărbat. A woman doesn't have to be the best looking woman in the world. O femeie nu trebuie neapărat să fie cea mai frumoasă femeie din lume. He just wants you to resemble the girl that he married. El vrea să semeni cu fata cu care s-a căsătorit. If after 10 years, Dacă după 10 ani, the only thing that looks the same singurul lucru care mai seamănă, is maybe your fingernail polish, poate este doar lacul de pe unghii, your man's going to be a little bit discontent. bărbatul tău va fi un pic cam nemulțumit. And when he comes home from work, Și când vine de la muncă, you should try to look good. ar trebui să încerci să arăți bine. After all, După toate, he's been dreaming about you all day, a visat la tine toată ziua, right? nu? And now he comes home, Și vine acasă. and here's this lady. Și iată pe doamna noastră, She's got old sweatpants on, are niște pantaloni de training vechi pe the ea, baby dribbled stuff on her shirt, bebele a vomitat ceva pe tricoul ei, her hair's a wreck, are părul alandala, she's got no makeup on. nu s-a machiat deloc. How are you going to feel as a man? Cum te simți ca bărbat? Look, there's pretty girls at work all day. There's pretty girls where you work. Sunt fete frumoase la locul de muncă They all look their best. și ele arată foarte bine. You're trying not to look. Eu încerc să nu mă uit la ele. You're trying to focus on your wife. Tu vrei să te concentrezi la soția ta And then you come home. și ajungi acasă I'm going back to work. și zici, aș prefera să mă întorc înapoi la muncă. So, you know, it's a little thing. Maybe I shouldn't have to say it, but make sure you take a shower. Poate e un lucru mic, dar poate n-ar trebui să zic, dar asigură-te că faci duș, Put on some makeup. machiază-te, Put on some perfume. parfumează-te o leacă. People that make perfume, they know what they're doing. Oamenii care fabrică parfumuri știu ce fac acolo. Men are very attracted to some smells. Bărbații sunt atrași de anumite mirosuri. What are you saving it for? Pentru ce îl păstrezi dacă nu pentru asta? For when you go off to work so you could smell good for some other guy? Pentru atunci când te duci la lucru să miroși frumos pentru alt tip? You want to keep the passion in your marriage. Tu vrei să păstrezi pasiunea în căsnicia ta. Make sure he wants to come home to you. Asigură-te că el vrea să vină acasă să te vadă. And next is tell your husband you're proud of him. Spune-i soțului că ești mândră de el. And the third command, A treia poruncă, last command here, ultima aici, is from 1 Peter chapter 3 verse 1 and 2. 1 Petru capitolul 3 versetul 1 și 2. Tot astfel nevestelor fi supuse și voi bărbaților voștri, pentru că dacă unii nu ascultă cuvântul, să fie câștigați fără cuvânt, prin purtarea nevestelor lor, când vă vor vedea felul vostru de trai, curat și în temere. The context is the wife is living with an unbeliever and he's not treating her too well. Aici contextul este despre o soție care trăiește cu un necreștin și el nu o tratează bine. Tough circumstances. Sunt circumstanțe dificile. So what do? Și atunci ce faci? There are two principles in this verse you could learn. Sunt două principii de învățat din acest verset. And so if your husband isn't treating you properly, Dacă soțul nu te tratează cum trebuie, you could apply these. și poți să aplici atunci principiile. First, Primul, there's the phrase without a word. aici zice expresia fără cuvânt. It refers to you don't want to be repeatedly asking or criticizing or complaining. Aici vrea să zic că tu nu vrei să ceri tot timpul sau să critici tot timpul sau să te plângi tot timpul. We have a word, nagging. Avem un cuvânt plângăcios. You have that? Maybe. Whatever. This kind of stuff won't win your husband or push him away. Lucrul ăsta nu o să câștige soțul tău, o să îl îndepărteze. It will make him feel like a little boy being scolded by his mother. Se va simți ca un băiețel care este criticat sau cicălit de mama lui. So he won't respond well. Deci nu va răspunde bine. And the second bit of advice from that verse, Și al doilea sfat din acest verset, if you treat him in a respectful manner,
Dacă îl tratezi într-un mod respectuos and if you believe in him și crezi în el and you encourage him, și îl încurajezi, that's what's going to change him. asta îl va schimba pe el. And there's one last command, then I'm done with the commands. O altă poruncă și termin cu ele. Titus 2:4. Tit 2:4. Okay. Ca să învețe pe femeile mai tinere să-și iubească bărbații și copiii. The women are to be encouraged to love their husbands. Femeile trebuie încurajate să-și iubească bărbații. The word love is not the same word as the love for the husbands. Nu este același cuvânt folosit în dreptul soților. It means be his friend. Înseamnă să fii prietenul lui. One of the husband's greatest needs is to have you girls to be his friend. Una dintre marile nevoi ale soțului este ca voi fetelor să fiți prietenul lui. When you read this verse, it's very interesting that a wife would have to be told to love your husbands and to love your children. Pare interesant sau ciudat că se zice în versetul ăsta unei femei să-și iubească bărbatul și copiii. And the reason is all day long she's correcting those kids. Și motivul este pentru că în întreaga zi femeia corectează copiii. And so often she forgets to be their friend. Și de multe ori se întâmplă să uite că trebuie să fie și prietena lor. And she'll start to treat her husband the same way. Și că trebuie să-și trateze și soțul în felul acesta. Women bond through talking. Femeile leagă relații prin conversație. Men bond through activities. Bărbații leagă relații prin activități. So if you want to be your husband's friend, Dacă tu vrei să fii prietena soțului tău, find out what does he like to do află ce îi place lui să facă and do that with him. și fă asta împreună cu el. I taught this to my daughter Molly. Am vorbit asta cu fata mea Molly. So she has this guy she's interested in. Deci are un băiat de care e interesat And they're probably going to get married. și poate se vor căsători. So she's Probabil. thinking, what can I do that he really likes? Și să se gândească ce pot face eu ca lui ce-i place lui. He's studying to be a doctor. El studiază să fie doctor. So he watches a lot of videos on YouTube about operations. Deci se uită la multe video pe YouTube despre operații. So she said, let's watch an operation together. Și zice ea, haideți să ne uităm la o operație împreună. So they watched an operation where they took out the appendix. Deci s-a uitat la o operație unde au scos apendicele. My daughter doesn't care about appendix. Fetei mele nu-i pasă de apendic. She said Alex was so excited. He was like a little kid on Christmas. Alex era așa de entuziasmat, parcă era un copilaj de Crăciun. To think that I would be so interested in this. Și credea că sunt așa de interesată de subiectul ăsta. So Alex responded. Așa că Alex a răspuns. He knows my daughter likes ballet. El știe că fetei mele îi place baletul. He made the ultimate sacrifice. Și a făcut sacrificiul suprem. He said, Molly, let's watch a ballet video. A zis, Molly, haide să ne uităm la un video despre balet. He's really working hard here. Deci își dă silințele, într-adevăr. One of my friends also one of my friends likes to go deer hunting. Acum, unul dintre prietenii mei îi place să meargă la vânătoare de cerbi. His wife goes with him. Soția lui se duce cu el. She's a pretty attractive, very feminine girl. Este o femeie atractivă și foarte feminină. But once or twice a year, Dar o dată sau de 2 ori pe an, she'll get that camouflage clothing on. se îmbracă în camuflaj, She'll put that stuff on that makes you smell like a deer. își pune parfumul ăla care te face să miroși ca un cerb And she'll go sit in the woods with her husband for hours. și se duce și se așează, stă în pădure cu soțul ei ore întregi. And they don't say anything. Și nu zic nimic, Looking for deer. pentru că ei așteaptă să vină cerbul. She says her husband just absolutely loves it. Și soțul ei îi place la nebunie. When he comes home, he's so excited about what a great day they had together. Și când se întorc acasă, le e foarte entuziasmat. Ce zi extraordinară au petrecut împreună. So if you find yourself, my husband, he doesn't talk to me. Poate zici, dar soțul meu nu vorbește cu mine. Learn what he's interested in. Învață ce îl preocupă, ce îl interesează. Learn to talk about it. Învață să vorbești despre subiectul ăla. He'll start to talk Va începe să vorbească. because that's his interest. Pentru că ăsta este interesul lui. And we'll have to skip the rest for the most part. Mai sărim peste. I have one more thing I want to talk to you about. Mai e un lucru despre care vreau să vă vorbesc. I saved the best for last. Am salvat cei mai buni la urmă.
I'm done with how to be a godly's role. I'm done with God's role for a woman. Deci am terminat cu rolul lui Dumnezeu pentru femeie. Those were just some tips. Au fost un fel de secrete așa. I want to talk about something else that's important for a man. Mai vreau să vorbesc despre altceva care este important pentru un bărbat. This is the greatest gift I ever gave my wife. Ăsta este poate cel mai mare cadou care l-am dat vreodată soției. I told her about Jesus. I-am zis despre Isus. Now, I really feel Acum, eu cred that the man should be the spiritual leader in the house. Cred cu toată tăria că bărbatul ar trebui să fie liderul spiritual în casă. It's not only what I feel, it's what the Bible teaches. Nu numai că simt eu asta sau cred eu asta, dar așa învață Biblia. And part of that Și parte de acestui is fapt, you want to take the initiative to make sure that your wife could develop spiritually. tu vrei să iei inițiativa, să te asiguri că soția ta crește spiritual. Encourage her to have Bible studies with her friends. Încurajează-o să facă studii biblice cu prietenele ei. Make sure she has time for quiet time. Asigură-te că are și ea timp ca să facă o ora liniștită. Some men complain, my wife never spends time reading the Bible. Unii bărbați se plâng, soția mea nu petrece niciodată timp citind din Biblie. But from the time she gets up in the morning Dar de când se trezește dimineața to the time she goes to bed at night, până când se culcă seara, she has kids crawling all over her. are copii care se cațără pe ea. And you're laying on the couch. Și tu stai tolonit pe canapea. A man should take care of the kids Un bărbat ar trebui să aibă și el grijă de copii and tell his wife, I want you to take a little bit of time just for you and God. Go read your Bible. Do whatever you want to do. și să zică soției, am eu grijă de copii, tu du-te, ia-ți timp pentru tine, fii singură, citește Biblia sau faci ce vrei tu. Make sure she has time to do that. Asigură-te că are și ea timp să facă If asta. your wife's not growing spiritually, Dacă soția ta nu crește spiritual, it's your fault. este vina ta. It's your responsibility as a leader to make sure that Este răspunderea ta ca și lider să te asiguri de asta. And you know what part of that is? Și știi care e partea acestui lucru? She sees you're not growing, Dacă ea te vede că tu nu crești, she's not going to grow nu va crește nici ea. because you set the pace. Pentru că tu ești cel care bați cadența. And if you're not growing, Dacă tu nu crești, you have no right tu nu ai dreptul to be annoyed with your wife because she's not reading her Bible or whatever it să is. te superi că ea nu citește Biblia. And the other thing is, Alt lucru este, men, bărbaților, don't lead your wife into sin. nu conduce soția ta la păcat. First of all, your wife's not going to respect you. În primul rând, soția ta nu te va respecta. And second of all, God holds you accountable. Și în al doilea rând, Dumnezeu te va judeca pe tine. For example, some men think De exemplu, unii bărbați cred, we're married. suntem căsătoriți, Let's go to a movie that is sexually provocative hai să mergem la un film care e provocator, sexual, or maybe downright pornographic. sau poate chiar pornografic. We're married. I'm with my wife. Sunt căsătorit, sunt cu soția. You're introducing sin into your marriage. Tu introduci păcat în căsnicia ta. Also, many times men have fantasies De asemenea, de multe ori bărbații au fantezii that they share with their wife și împărtășesc asta cu soția. and maybe try to get her involved in some things that are not God honoring. Și să o facă pe ea să implice niște lucruri care nu o onorează pe Dumnezeu. God holds a man accountable for those things. Dumnezeu va face răspunzător pe bărbat pentru așa ceva. And like I said, Și cum am zis, she will not have the respect for you. nu te va respecta. Your marriage is going to crumble. Și se va strica căsătoria voastră. And your wife's going to look like my old girlfriend Sharon. Și soția ta va ajunge să arate ca vechea mea prietenă, Sharon. Sin always has its consequences. Păcatul aduce întotdeauna consecințe. I believe that every word in the Bible is true, Eu cred că fiecare cuvânt din Biblie e adevărat. which includes book of Revelations. Și include și cartea Apocalipsa. And I want to show you something. Și vă voi arăta ceva. If we could read Revelations 20:15. Dacă putem să citim Apocalipsa 20:15, oricine n-a fost găsit scris în cartea vieții a fost aruncat în iazul de foc. You know, it talks in there about the lake of fire. Vorbește aici despre lacul de foc. That people whose name is not written in the book of life will go there. Oamenii care n-au numele scris în cartea vieții vor ajunge acolo. That's people that have never trusted in Jesus to save them from their sins. Ăștia sunt oamenii care niciodată nu s-au încrezut în Hristos ca să le ierte păcatele. And then read Revelations 20:10. Și apoi citește Apocalipsa 20:10.
Și diavolul care înșela a fost aruncat în iazul de foc și de pucioasă, unde este fiara și prorocul mincinos. Și vor fi munciți zi și noapte în vecii vecilor. See the part in there that talks about being tormented day and night? Vedeți, înțelesul cuvântului zice să fii torturat zi și noapte? Not only are the devil and the false prophets there, Nu numai că acolo ajunge diavolul și prorocii falși, but all the people that haven't trusted in Jesus are dar there, toți oamenii care nu s-au încrezut în Isus being tormented day and night. vor fi torturați zi și noapte. And so I said that my greatest gift to my wife was Am sharing zis Jesus with her. că cel mai mare cadou pe care l-am făcut soției mele a fost să-i zic despre Domnul Isus. I think about this sometimes. Mă gândesc câteodată la asta. One day I'll be dead, Într-o zi voi muri and I'll go to heaven. și voi merge în cer. What if my wife's not there? Dacă nu e soția mea acolo, What if my kids aren't there? dacă copiii mei nu sunt acolo, And I know where they are. știu unde sunt. If they're not in heaven, Dacă nu sunt în cer, they're in the lake of fire, sunt în iazul de foc, being tormented day and night. chinuiți zi și noapte. Could you imagine what that will do to a person? Îți imaginezi cum s-ar simți, în ce stadiu ar fi persoana? To know that the woman that you loved and the kids that you loved are burning in hell Că femeia pe care ai iubit-o și copiii pe care i-ai iubit ard în iad, for eternity veșnic, because you weren't the spiritual leader in your family? pentru că tu nu ai fost liderul spiritual în familia ta. My wife's really afraid of the dark. Soției mele e foarte frică de întuneric. Matter of fact, she sent me a text last night. She says, "I'm going to bed now, but every light in the house is on." De fapt, mi-a dat un mesaj aseară, eu mă duc la culcare, dar toată lumina este aprinsă în casă. It breaks my heart Și îmi frânge inima asta. to think that if she was in hell, Să mă gândesc că dacă ar fi în iad, a dark place, un loc întunecat, no light, no hope, no love, no Jesus, nu este lumină, nu este speranță, nu este dragoste, nu e Isus, because I failed in my responsibilities. pentru că eu nu mi-am împlinit responsabilitatea. You know, the Bible says there'll be no tears in heaven. Biblia zice totuși că nu vor fi lacrimi în cer. But you know, there's a 1,000-year reign of Christ on earth. Dar să știți că e vorba și de o mie de ani de domnia lui Hristos pe pământ. It doesn't say anything about there'll be no tears in this 1,000-year reign of Jesus on Dar earth. nu zice că nu vor exista lacrimi în timpul acestor 1000 de ani de domnia lui Hristos. Imagine suffering for 1,000 years, Imaginează-ți că suferi 1000 de ani, knowing that your loved ones are in hell. gândindu-te că cei pe care i-ai iubit sunt în iad. And I want to say to the guys, Și vreau să zic băieților, you can't give that kind of a gift to your wife if you don't have it yourself. nu poți da cadoul acesta soției tale dacă tu nu-l ai. One of the last things I want to do is I want to share the gospel with you. Unul dintre ultimele lucruri care vreau să le fac este să vă zic Evanghelia. I know probably most of you or all of you are saved. Mă gândesc că poate majoritatea dintre voi sunteți deja mântuiți. But just in case there is someone that isn't, I want to tell them the gospel. Dar în caz că nu este cineva de aici mântuit, vreau să-i zic Evanghelia. If you're saved, then just pray. Dacă ești deja mântuit, salvat, te Pray rog, if there's roagă-te. someone here that doesn't know Roagă-te Jesus, ca dacă este cineva care nu-L știe pe Isus, they'll come to know him today. să ajungă să-L cunoască astăzi. Just close your eyes and pray. Închideți ochii și roagă-te. Everybody here in this room is a sinner. Toți din camera aceasta suntem păcătoși. You know, if you think you're not a sinner after all the things I've talked about this weekend, then I really worry about you. Dacă tu, după tot ce am vorbit în weekendul acesta, nu crezi despre tine că ești păcătos, atunci chiar mă îngrijorezi. How many of you are out there sleeping with your boyfriend or your girlfriend? Câți dintre voi poate n-ați ieșit cu prietenul sau prietena și ați dormit împreună? Or you're a liar, Sau ai fost mincinos? thief, Sau hoț? lazy, Sau leneș? sharp tongue, Sau o limbă ascuțită? whatever it is. Sau orice altceva? Bible says all have sinned. Biblia zice că toți am păcătuit. That's everybody here in this room. Și asta ne include pe toți din camera aceasta. And the thing that always worries me is what comes next. Și lucrul care mă îngrijorează cel mai mult este ce se va întâmpla în continuare. Wages of sin is death, Plata păcatului este moarte. which means a sinner will be eternally separated from God and Jesus in hell. Asta înseamnă că un păcătos va fi despărțit pentru veșnicie de Dumnezeu în iad. For eternity. Pentru o veșnicie. Then there's the good news. Dar iată și vestea bună. God looks at this. Dumnezeu vede, He says, I know these kids could never be good enough to earn their ne way to vede pe heaven. noi și Dumnezeu zice, eu știu că acești copii, acești tineri nu sunt niciodată, nu o să fie niciodată
suficient de buni ca să-și câștige un loc în rai. Because nobody's good enough to earn their way. Pentru că niciunul nu este suficient de So bun să God made a câștige. provision. Așa că Dumnezeu a pregătit ceva. He sent his son, Și a trimis Fiul, Jesus, Isus, to die on a cross. să moară pe o cruce. Beaten, Bătut, punished, pedepsit, whipped, bătut cu biciu, spit on, scuipat, crucified on a cross. pus pe o cruce. Why? De ce? To take the punishment for your sins. Ca să iei El pedeapsa pentru păcatele You tale. deserve it. Tu o meritai. But God doesn't want you to go to hell. Dar Dumnezeu nu vrea ca tu să mergi în That was el. his provision. Asta a fost ce a pregătit El. Jesus was a substitutionary sacrifice. Isus a fost jertfa de înlocuire. He died on a cross. Să te înlocuiască pe tine. A murit pe o 3 cruce, days later, he rose again, după 3 zile a înviat. went to heaven. S-a dus în cer. Jesus did his part. Isus și-a făcut Now partea. you have to do yours. Acum trebuie să faci partea ta. You have to trust in that. Tu trebuie să spui încrederea în asta. A lot of time people have a problem with pride. De multe ori oamenii au probleme cu They mândrie. say, I have to do something Ei zic, trebuie să fac și eu ceva. to save myself. Să mă salvez eu pe mine It's a însumi. mockery. Este o bătaie de joc. Because if the death of the Son of God wasn't enough to save you, Că dacă moartea Fiului lui Dumnezeu n-a fost suficient să te salveze, then your puny good works won't save you either. atunci faptele tale bune, dar mărunte, nu te vor salva. So you have to accept God's gift. Deci trebuie să accepti darul lui Dumnezeu. And you have to put all your trust Și trebuie să spui toată încrederea in the death of Jesus on the cross în moartea lui Isus pe cruce, to save you from your sins. să te salveze de păcatele You tale. should have a time in your life Tu ar trebui să existe o perioadă în viața ta un when you timp, can say, on this date, și să poți zice, în ziua aceea I accepted that free gift. am primit acest dar gratuit de la Dumnezeu.